What's up? I'm Ken Archie. Salut, eu sunt Jazz Opt. She Rage DJ. And the Bridge Committee. The Bridge Committee, yeah. She Rage. Anyways, a dude from Canada had like three girls there for him. One was his secretary. The other one was his like new girlfriend. The other one was his girlfriend we always knew. So it was just like an awkward situation anyway when we got there. And all the girls kind of was like not feeling each other. It was weird. I was uncomfortable. I would rather not have been there. But luckily I met him, so that worked out. But anyways, at one point, we were the only ones talking for about 20 minutes. And then one of the girls was like, hey, there's some girls here. You know, why y'all just talking to each other? I was like, well, join the goddamn conversation. Like, because I don't know what you say something if you want to do something. So yeah, we were just going back and forth talking about music. Like, some of our favorite bands. We had some similar bands and groups we like, and rap groups, and also outside of rap. And, you know, from there, we was just like, hey, let's do some music stuff. Eu scriam poezii de foarte mic fiind, așa. Mă ocup cu treaba asta cu slam poetry, sunt campionul național. Aveam tangențe cu muzica, mai mult cu rock-ul, intram în jam session, făceam chestii de-astea. Primul care mi-a zis să-mi pun poeziile alea pe beat, că ce zic, zic bine, a fost surprinzător DJ Dox. No, I've been rapping since I was 8. I started when I was on the streets, the mean streets of Cleveland, Ohio. I don't know, I found that I can write a song better than I can like explain myself to people. So, you know, I just went with that and, you know, kept it going. Trebuie să scoatem albumul Romanglish, care după calculele noastre și dacă totul se întâmplă cum ar trebui să se întâmple, o să iasă undeva în octombrie. Mai avem clipuri de scos, videoclipuri, mai avem următorul single la care vrem să facem acum, Fiare Vechi, right? Este un single, dar Fiare Vechi vrem să facem. Va mai ieși un videoclip. E un bonus track de pe album. Cred că nimeni nu știe asta, deci voi aflați primii în exclusivitate. Se cheamă Peace de cu iPhone. Sunt niște băieți care au site-ul Peace de cu iPhone. Niște amici de-ai noștri. Și cumva am făcut piesa asta după ce am văzut site-ul ăla și am râs foarte mult. O să iasă clip și la asta. E acum in the making. And I don't know, it's crazy how stuff work out like that. I'm like pretty lucky as a person, I think. I think you create your own luck also though, but whatever. So then now, and we've been trying to get on Street Heroes. And we was like trying to figure it out, trying to talk to people we didn't know who to talk to. And it just happened like that. Da, asta e o chestiune, că în general organizatorii încă ori nu ne știu, ori ne sar din vari motive. Sau nu știu dacă nu știu care e treaba, pur și simplu vrem să mergem la toate evenimentele astea din România, dacă se poate. Dar din afară, cred că Lollapalooza, acolo, yeah. Lollapalooza. Coachella, if I pick. Sau Coachella, da. Acolo chiar că ar fi, ar fi ceva mind-blowing să ajungem acolo cu The Breeze. Da. Adică, yeah. Da. Yeah. Suntem pe Facebook, / The Point. Bridge. Community. Mai greu, așa știu că toți au o problemă cu cămitiul ăla, că e C-O-M-M-I-T-T-E-E și... Yeah, așa, pe YouTube, / The Bridge Channel, legat, așa. Pe Instagram, el, Kent, _ Archie, yeah. Eu sunt Jazz, _ O-P-T, așa, 8, ca să nu mai confundă lumea să pună cifra 8. SoundCloud, The Bridge Community, pur și simplu, Twitter. Care în România nu e așa de utilizat, am văzut, dar noi suntem și acolo sunt eu, eu am ăsta a meu, Jesus Christ, și și Bridge Committee pur și simplu. Am I missing something? Nu știu, o să ridicăm și site-ul în curând, dar până atunci Facebook, YouTube, Instagram, Twitter, ca de obicei, astea sunt cele mai... And, next live in the sale. Și din când în când, din când în când pe TV. Din când right now, când, you can see us right now. Din când în când mai, ne mai dau clipurile pe TV în emisiuni de astea de nișă. Acolo puteți să mai vedeți pe TV. Din când în când.